Ilie Bolojan, cu mare parte din colegii de pe scenă și cu mare parte dintre dumneavoastră în echipa de campanie pentru prezidențiale. Și știți ce auzeam? Auzeam în fiecare zi că Partidul Național Liberal n-are nicio șansă să câștige alegerile prezidențiale. Auzeam că o să ne bată PSD măr. Auzeam cum riscăm să nu intrăm în turul 2 și că stăm prost în sondajele de opinie. Vă sună cunoscut? E aceeași poezie de astăzi. Deși în primul tur premierul candidat al PSD a avut 40% și 1 milion de voturi în plus, am bătut PSD măr în 2014. Și vă asigur, dragii mei liberali, că se va întâmpla același lucru, pentru că România nu are nevoie de populism. România nu are nevoie de poleală, nu are nevoie de zâmbete largi prezentate în fiecare zi, dar fără proiect. Nu are nevoie de risc. România noastră și a celor de afară are nevoie de certitudine, de sinceritate și, da, de siguranță. Așadar, nu există niciun motiv să nu câștigăm și anul acesta alegerile prezidențiale, pentru că avem candidatul potrivit. Dragi liberali, dați-mi voie să mulțumesc Consiliului Național, dumneavoastră, pentru că primul punct pe ordinea de zi de astăzi este această rezoluție importantă. Astăzi nu este doar despre finalizarea procedurii de desemnare a candidatului PNL la alegerile prezidențiale, ci este despre partidul care dă familiilor din România sentimentul de protecție, de siguranță, garanția că familiile sunt apărate. Nicolae Ciucă este cel care va asuma ca prioritate a mandatului său tema siguranței familiilor, a tinerilor, a femeilor. Partidul Național este singurul și subliniez singurul partid din România care a făcut lucruri concrete în acest sens. Am luat măsuri cum nu s-au mai luat în ultimii 35 de ani pentru combaterea traficului de droguri, ajutarea consumatorilor dependenți, eliminarea formelor de violență, sprijinirea victimelor infracțiunilor, siguranță în mediul școlar, educația juridică a tinerilor, combaterea agresiunilor și a hărțuirii sexuale, siguranța pe drumurile publice. Dragii mei, această siguranță înseamnă 3 legi importante și susținute ferm de Partidul Național Liberal, 3 legi antidrog, votate anul acesta, care sunt importante pentru toate familiile cu copii din România și pentru toți adulții vulnerabili din România. 1. Înființarea Registrului Național al Traficanților de Droguri, ca să putem, cu instituțiile statului, să-i monitorizăm pe ticăloși. 2. Legea 2 mai, traficanții de droguri de mare risc execută pedeapsa doar în pușcărie. 3. Legea pentru înființarea celor 8 centre regionale pentru tratarea dependenței de droguri.